Hi, I am Dan, and today I will show you two localities from Transylvania, Ţebea and Brad. You drive on the county road 763 to Sudrigiu, where you turn left on the national road 76, and after 2 hours you reach Ţebea. Ţebea is a village in Hunedoara County. In its cemetery is Horea's oak, a 400-year-old oak with a 9-meter circumference. Under this oak, Horea asked the peasants from villages in the Apuseni Mountains to fight against Hungarian oppressors in 1784. Crește iarba în Ardeal, crește iarba în Ardeal, o clopotniță se-ngână cu nechezat de cal. From the last branch of the oak, broken by a storm in 2005, a crucifix was carved and placed near the dead oak. To the right, to the entrance to the cemetery, is the oak of Avram Iancu, the symbol of the fight of the Romanian population in Transylvania against the Hungarian oppressors. Trăiască Duhul lui Iancu, trăiască moțul între moți. Câmpia libertății spune că Avram Iancu suntem toți, că Avram Iancu suntem toți. Next to the oak is the grave of him and his two lieutenants and good friends Simeon Balint and Ion Buteanu. Ce vești mai aveți, voi români, despre Iancu? Să spună ce știu, toți acei care știu. Ce vești să avem, suntem oastea lui Iancu, la Ţebea, la Ţebea, eroule viu. Eroul ne cheamă, ne cheamă la Ţebea, al nostru frumos. To the left of the entrance they found their place of eternal rest in individual graves 75 officers and soldiers from ancient Romania who fell in 1918 fighting for their liberation of Transylvania and its union with the mother country. Aici ne rugăm pentru Iancu la Ţebea, roș galben albastru, altar tricolor. Trăiască Duhul lui Iancu. In the courtyard of the same cemetery, oak trees over the years King Ferdinand and Queen Maria of Romania, General Henry Berthelot and Traian Băsescu were planted. Ceaușescu had also planted an oak, but it was broken after the 1989 revolution. Câmpia libertății spune că Avram Iancu suntem toți, că Avram Iancu suntem toți. Trăiască Duhul lui Iancu, trăiască moțul între moți. Câmpia libertății spune că Avram Iancu suntem toți, că Avram Iancu suntem toți. Popor românesc, nu uita niciodată că nu ești urmaș de fricoș și bastard. Panteonul morților sau cimitirul eroilor din Ţebea arată în felul acesta din anul 1924. Atunci s-a sărbătorit centenarul nașterii lui Avram Iancu. Au venit regele Ferdinand, regina Maria, primul ministru atunci domnul Ionel Brătianu și mulți alții. Iar în cimitir au fost aduse osemintele a 72 de eroi din primul război mondial de pentru cuprinsul țării și au mai fost dedicate 18 cruci în memoria eroului necunoscut.
puse în șirindian 1872, de exact anul morții Iancu, 1872. Deci Iancu moare la Baia de Criș pe prisma brutarului Ion Stupină, când a avut doar 48 de ani și a suferit de flămări. A fost adus și înmormântat la Ţebea din dorință proprie. Spune Iancu, limbă de moarte vă las eu vouă, când o-i muri, să nu mă duceți în satul meu natal, Vidra de Sus. Aici să mă îngropați, la umbra gorunului Horea, de aici mi-a fost mie mai drag în viață. Din gorun, vedeți, a mai rămas trunchiul, dar atunci avea o înălțime de peste 15 metri, avea și umbră și ramuri. Au mai fost aduse în cimitir, la înmormântare au fost foarte mulți oameni, tot în 1924 au mai fost aduse în cimitir și osemintele a doi tipuri din Revoluția din 48. Aici, prefectul Zarandului, tânărul avocat de atunci Ion Butianu, care a fost ucis pe 23 mai 1849 în Ioseșel. Asta vine pe lângă Grahonj de Toarad. Ultimele cuvinte, înainte de a muri spânzurat, au fost: mor liniștit, moartea mea este îndeajuns răzbunată de cele două înfrângeri ale maghiarilor la Abrud. Dar acel stejar este gorunul Iancului. Gorunii sunt specii de stejar. Are o vechime, celălalt al Horea, ăsta are o vechime de peste 200 de ani. Nu a fost plantat de Iancu, îi spunem așa, pentru că aici, la umbra lui, venea cântat din fluier, sau cu o mână pe scoarța copacului, cealaltă pe șerpa, șerpa era chimirul, brul acela. Adresându-se oamenilor, spunea cuvintele: iar când va veni dușmanul să vă ia pe mâini și drept, români, scuturați gorunul ca din somn să mă deștept. Da, deci aici este înmormântat Avram Iancu, crucea a fost primită de la preotul Tisu din Ţebea, cu înscripția Avram Iancu, avocat. Iancu terminase dreptul din Cluj, dar nu i s-a dat voie să practice meseria. Vedeți și simbolurile, sabia, simbolul Revoluției, este jartărie, laur, victorie, 10 cruci, 10 porunci. Iar cele două tunuri au fost aduse pe câmpul de luptă de la Plefna. În memoria eroilor căzuți în războiul de independență, localnici au ridicat și crucea mare din piatră. Coronului Horea, simbolul Ţebei, are o vechime de peste 800 de ani. Copacul a fost cimentat, consolidat, pentru prima dată în anul 1947, iar ultima dată în 2005. Atunci s-a rupt în urma unei furtuni și ultima ramură verde, din care a fost lucrată această cruce din vitrină. Era atât de groasă ramura cât este circumferința crucii. Îi spune în gorunului Horea pentru că înaintea răscoalei, în 1784, aici se întâlnea Horea cu oamenii, vorbeau și împreună puneau la cale planuri de luptă împotriva nedreptăților sociale. În spate este un alt gorun, a fost plantat pe 31 august 1924 de către majestatea sa regele Ferdinand, iar regina Maria și generalul francez Berthelot au plantat ceilalți doi în același an. Se spune că între cei doi a existat o prietenie mai deosebită, de aceea sunt unul lângă altul. Gorunul plantat de tovarășul Ceaușescu a fost mult de câțiva bețivi pe 20 de decembrie 89 și a prins, iar cel plantat de domnul Băsescu din 2006 este cel de acolo. Vin acasă cât faci o piroată de dragul eroilor veșnic să arzi. We leave Ţebea on the National Route 76 and after just 5 minutes we stop near the narrow railway station in Brad. You can travel with it to Crișcior and back for the amount of 20 lei for adult and 10 lei for a child. În cel ce nu simte ca pe propriul crez moral, cele trei cuvinte sfinte, mamă, tată și ardeal, primăvară, zi de Paște, ce reale, ireal, Fiul Sfânt aici se naște, Dumnezeu e Ardeal, Dumnezeu e în Ardeal, Dumnezeu e în Ardeal, prin viteazul întregirii. Or you can visit the Gold Museum, where you will see the largest collection of pieces of native gold in Europe. Among the most spectacular forms are the Dacian flag, the gold lizard, and a pentagonal crystal unique in the world. The collection has over 1,300 of gold exhibits found in mines across the country and around the world. None of the exhibits were processed by any goldsmith or jeweler, this being one of the special elements that define the uniqueness of the museum. The visiting program is from Wednesday to Sunday between 9 a.m. and 5 p.m. for 15 lei, no photo fee. Trece Iancu prin Ardeal, trece Iancu prin Ardeal, trece Iancu prin Ardeal, se împreună ceruri peșteri, un pământ monumental, ca din tabele de meșteri, din ce marmur în Ardeal, din ce marmur în Ardeal, din ce marmur. Și ardeal, nu-i român cel
ce nu simte, ca pe plotul cresc moral, cele trei cuvinte sfinte, mamă, tată și ardeal. Lui român cel ce nu simte, ca pe plotul cresc moral, cele trei cuvinte sfinte, mamă, tată și ardeal. I'm sure you like Romania, so I expect you to subscribe to my YouTube channel to influence your next trips. For details about described routes, you can write to me on the email address on the screen. Thank you. Suntem tot, trăiască Duhul lui Iancu, trăiască moțul între moți, câmpia libertății spune.